Salut, salut! Chiar dacă mai târziu, iată-mă aici la datorie să vă ofer un bilet lunguleț de 13 meciuri și pentru ziua asta de 18 august 2021. Încep cam într-o oră meciurile, așa că aveți ceva vreme să totuși organizați bilețelul în cazul în care doriți să jucați cu mine, ca mine, după mine. Chile, Cupa Chiliană, de acolo vine primul meci. Like la acest video, subscribe la canal, setați-vă clopoțelul să chiar primiți toate notificările din partea mea. Colo-Colo se duelează acolo în Chile cu Unión Española. Colo-Colo, Unión Española, pont din partea mea, GG. Danemarca, Landspokal Cup. Helsingua în duel cu KE sau Koge, cum veți găsi echipa în aplicații. Helsingor versus Koge sau Helsingua versus KE, 1 solist. Egipt, Premier League, Gazil El Mahala în tăvăleală cu El Entag El Harbi, GG. Anglia, Championship, West Brom se tăvălește cu Sheffield United, 1 solist. Europa, Champions League, finala calificărilor, avem de văzut Young Boys din Elveția versus Ferencvaros din Ungaria, GG 3+, se vor înscrie din ambele părți și minimum 3 goluri în tot meciul. Europa Champions League, finala calificărilor și în continuare, pentru că mai avem de văzut și Benfica din Portugalia, Benfica, cum se pronunță corect, din Portugalia versus PSV din Olanda. 1 solist, se anunță o victorie a celor de la Benfica. Danemarca, divizia a doua, Akademisk Boldklub Copenhagen sau AB Copenhaga versus Hellerup se va termina în meciul ăsta cu danezi cu o victorie a gazdelor, câștigă AB Copenhaga. 1 solist. AB Copenhaga versus Hellerup. Ți se plimbă limbile în gură. Mai revenim nițeluși la Europa Champions League, finala calificărilor, să mai vedem acolo și Malmö FF din Suedia versus Ludogorets din Bulgaria. 1 solist din partea mea, câștigă Malmö FF. Germania, Liga a 3-a, VfL Osnabrück versus Duisburg, 1 solist. Anglia, Championship, Birmingham se tăvălesc cu cei de la Bournemouth, PSV X, va fi egal fie la pauză, fie la final de meci. Anglia, Championship din nou, Middlesbrough vor lupta împotriva celor de la QPR, Queen's Park Rangers, GG. Europa League, avem de văzut Celtic din Scoția duelându-se cu cei de la AZ Alkmaar din Olanda. 1 solist, câștigă Celtic. Sud America, Copa Libertadores, Playoffs, avem acolo de vizionat Atlético MG din Brazilia, Clube Atlético Mineiro din Minas Gerais, zbătându-se cu cei de la River Plate din Argentina. Câștigă gazdele, câștigă Atlético MG din Brazilia, așadar propunerea mea este 1 solist. Cu asta zic să închidem biletul și repejor să vă las și vouă câteva zeci de minute de organizat acest super bisin bilețel. Baftă mare, ne auzim și mâine. Dacă vreți, în grupul meu privat, unde mai jucăm încă 5 astfel de bilete pomelnice ca ăsta de aici de pe canal, vă aștept evident în grupul meu privat de WhatsApp. Aveți toate detaliile de acces în descrierea acestui video. Mult noroc!